Aș vrea doar să ofer așa un feedback, în primul rând așa o mărturisire. I would only like to offer a feedback, kind of a confession. Despre, așa zis, o tehnică pe care ne-ai învățat și pe care o aplici în About noi. A so-called technique which you taught us and which you also apply when working with us. Referitor la care constă în faptul că te centrezi și ne centrăm și ne focusăm pe senzații și pe which is that we focus and concentrate on sensations on și pe elemente gen dacă ceva în jur ne amenință sau în ce fel things like if there's anything around that threatens us or something like that. Cumva ne ajută dacă suntem tulburați sau emoționați. Or somehow can help us if we're troubled or emotional. Sau dacă sunt gânduri care ne deranjează, nu ne dau pace, ne or if there are thoughts that disturb us and don't leave us in peace. Ne e suficient să ne gândim, ok, acum, în momentul de față, ce mă amenință din exterior? Ceva ce îmi amenință viața sau ok to ask oneself, ok, is there anything threatening me around? Something that threatens my life or și în acel moment auzim, poate un ciripit de păsări care vine de afară. And in that moment we may be hear a chirping of the birds coming from outside. Sau alte sunete din natură. Or other nature sounds. Care ne liniștesc. Which calms us down. Ne ajută să realizăm că de fapt totul e bine așa cum este. And is helping us to realize that everything is okay as it is. Și că acele gânduri sunt doar niște gânduri materiale care pot să nu aibă de-a face cu realitatea. And that those thoughts are only immaterial thoughts which can have maybe have nothing to do with reality. Dar totuși, nu știu, aș vrea să te întreb dacă apare acea îndoială că poate anumite gânduri pot să fie derivate dintr-o intuiție și atunci and still I want to ask you if maybe there are some thoughts deriving from a certain intuition or atunci poate că la anumite gânduri ar trebui să le dăm importanță and maybe sau then we should pay attention to those thoughts. Deci chiar și aici poate apărea la un moment dat îndoiala că anumite gânduri sunt importante și and even here at one point one can begin to doubt whether or not they are important. Deci asta e posibil să rămână chiar în această stare de pace o mică codiță că anumite gânduri încă să ne disturbe. Even in a state of peace, there may be some small something there saying that there are some thoughts and those thoughts might disturb us. It all is depending on that what you want. Deci totul depinde de ceea ce vrei. So if you want peace, dacă vrei pace, then it's a privilege if you don't believe in any thought. Atunci este un privilegiu să nu te încrezi în niciun gând. And yet thoughts are coming. Și totuși gândurile vin. By themselves. De la sine.
is no one who's choosing for any thought. Nu e nimeni care să aleagă vreun gând anume. It only feels like that. Doar simți ca și cum ar fi așa. As if we had a choice. Ca și cum ai putea să alegi. So when we believe the thoughts, deci atunci când ne încredem în gânduri, then in this moment there might be a lot of danger. Atunci în acest moment ar putea să fie un mare pericol. But if we just observe the immediate surrounding. Dar dacă pur și simplu observăm împrejurimile, imediata apropiere. And really use our senses. Și ne folosim simțurile. Then we might notice that here is nothing threatening. Atunci putem să observăm că nu este nimic amenințător aici. It might just feel like it. E posibil însă doar să simți ca și cum ar fi. Some irritation or o ușoară iritare sau activation in the nervous system. O activare în sistemul nervos. There can be some pressure in the throat or in the breast or in the belly. Poate să fie puțină presiune la nivelul gâtului sau al pieptului sau abdomenului. There might be a sadness behind the eyes. Poate să fie tristețe în spatele ochilor. But all that doesn't is any danger for us. Dar niciuna dintre astea nu reprezintă un pericol pentru noi. And just when your nervous system is hearing that information, și atunci când sistemul nervos aude informația asta, it relaxes. Se relaxează. Your breathing is getting softer. Respirația ta devine mai ușoară. So we cannot hear that often enough, so to say. Și atunci nu putem auzi de suficient de multe ori, am putea să zicem. Because in the past, pentru că în trecut, we all have experienced life-threatening stuff. Am trăit cu toții experiențe care ne-au amenințat viața. So even the birth was very life-threatening. Chiar și nașterea a fost amenințătoare. It's already a dangerous start, yeah? When that is a start. Este deja un început periculos atunci când este un început. Thoughts can be important if you want to reach something. Gândurile pot să fie importante dacă vrei să atingi ceva, vreun obiectiv. But if you want to reach peace, dar dacă vrei să ajungi la pace, no thought can help you. Niciun gând nu te poate ajuta. Because peace is that what remains. Pentru că pacea este ceea ce rămâne. And I don't speak about the feeling of peace. Și nu vorbesc despre sentimentul de pace. Yeah, this comes and goes. Pentru că asta vine și pleacă. Some of you might have noticed it here. Unii dintre voi poate l-ați remarcat aici. When we start to come here with our attention. Atunci când începem să fim în aici cu atenția noastră, a feeling of peace can arise.
poate să apară sentimentul de pace. But many feelings can arise. Dar pot să apară multe sentimente. Also the feeling of fear can arise. Poate să apară și sentimentul de frică. But you spoke about reality. Ai vorbit despre realitate. The reality is that what remains. Realitatea este ceea ce rămâne. That what you really are. Ceea ce ești tu cu adevărat. You could say peace that is not disturbed by any thought. Ai putea să spui că este pacea care nu este deranjată de niciun gând. Often our organisms behave as if here is danger. Deseori organismul nostru se comportă ca și cum ar fi un pericol. Answer your question a little bit? Ți-am răspuns la întrebare un pic? Da, desigur. Yes, of course. Am observat un lucru că... And I noticed another thing also. De obicei mă îngrijorează și îmi produce disconfort și frică. That I usually worry and I have some discomfort and fear. Anunțarea unui eveniment care aduce o schimbare. When an event bringing a change is announced. O schimbare la locul de muncă. A change in the workplace. De exemplu sau. For example. Or... Și asta cumva te scoate parcă din zona de confort și... And somehow this is in a way getting one out of the comfort zone. Și îmi produce îngrijorare și teamă. And gets me worried and fearful. Și chiar dacă observ lucrul ăsta... And even if I notice that... Tiparul rămâne și mă tot lovesc de el. The pattern stays and I keep bumping into it. Yeah. Now also? Și acum? Astăzi mi s-a întâmplat și de asta... It's today that has happened to me and that's why... Sunt atent la el și... Îl observ. So I pay attention to it, I observe it. And how is the quality of that what is observing? Și care este calitatea acelui ceva care observă? N-aș putea să spun. I couldn't say. Că okay. Are o calitate sau un, that nu știu. It has a quality or I don't know. Nu identifica fiind ceva care observă. I don't identify it as something that observes. Yes, but you said or I heard. Da, dar ai spus sau am auzit eu. And you are observing it. Că tu și tu observi. Că-l observ tiparul. I heard that you are observing this, yeah, this anxious feelings. Am auzit de la tine că observi aceste sentimente de anxietate. Did I understand right? Am înțeles corect? Yes. Da. So, means? Deci, asta înseamnă?
you are observing it. Huh? Că tu observi asta. So we could say you are that what is observing. Și atunci am putea spune că tu ești acela care observă. And that what is observing. Și acela care observă. Have a look if you if your attention can meet it. Încearcă să vezi dacă atenția ta poate întâlni acest acela, pe acest acela. That what is observing is that what is hearing the music. Acela care sau aceea care observă este acela care aude muzica. Or that what is hearing the voices. Este acela care aude vocile. Or that what is noticing the hands holding the microphone. Sau care observă mâinile cum țin microfonul. Or that what can notice the smell of the flowers. Sau care poate să observe un miros al florilor. So it's not about the smell. Deci nu este vorba despre miros. Not about the sounds. Nici despre sunete. But that what is aware of the sounds. Ci de ceea ce este conștient de sunete. Pentru mine este ca cumva senzația și conștiința. It's somehow the sensation and the percepția că consciousness, the perception that imediat ce apare senzația, aud ceva sau miros sau asta. As soon as the sensation appears that I smell something or hear something. Apare ceva ca un gând sau amalgam de gânduri care formează conștiința că something eu sunt. Something appears as a thought or a group of thoughts that creates the consciousness that I am. Yes, you are observing very well. Eh? Da, observi foarte bine. Yes, it goes so quick. Yeah. Da, pentru și se petrece așa de repede. Smell. Miros. Feelings. Thought. Sentiment, gând. And that what observes. Și ceea ce observă. Just observes. Pur și simplu observă. Right? Așa e? Right. Yeah, right. Yeah. So, yes. And I know that out of the human habits. Și știu că din obiceiurile umane when we try to describe the observer, atunci când încercăm să descriem observatorul, that somehow we have to make it in an object. Că trebuie cumva să-l configurăm ca pe un obiect. Which is again a sensation, a thought and a feeling. Și care din nou este o senzație, un gând sau un sentiment. So this is the difficulty of the question. Deci asta este dificultatea întrebării. How is the observer? Cum este observatorul? Or what quality, or what kind of quality does the observer have? Sau ce fel de calitate, calități are observatorul? And yet, when the attention goes there, cu toate astea, atunci când atenția se duce acolo, something is quietening. Ceva se liniștește. Can you notice it? Poți să observi asta? Da.
Because the observer is absolutely quiet. Pentru că observatorul este absolut liniștit. And we call it only the observer. Și doar îi spunem observator. Because we are speaking. Pentru că vorbim. And then we have to call it somehow. Și trebuie să îi spunem într-un fel. But in truth it is just that what you are. Dar cu adevărat este ceea ce ești tu. That what remains. Ceea ce rămâne. That is always here. Care este întotdeauna aici. The fears of changes in the work or in the world. Fricile legate de schimbări la muncă sau în lume. They belong somehow to your past. Ele cumva aparțin trecutului tău. It can be connected to your life. Pot fi conectate cu viața ta. But it also can be connected to the life of your father or your grandfather or your mother. Dar mai pot fi conectate și cu viața tatălui sau a bunicului sau. And it can be connected to much older. Și pot fi conectate și cu ceva și mai vechi decât atâta. So we all have experienced times. Deci cu toții am trăit. Maybe 5000 years ago. Experiențe poate cu 5000 de ani în urmă. Where it was dangerous to just be in peace. Când era pur și simplu periculos să fie în pace. Not we both. But our ancestors. Nu noi, ci strămoșii noștri. And we still have this information here. Și noi continuăm să avem aici această informație. Să fim tot timpul în alertă. And to be alert all the time. Și yeah. Pregătiți de orice. And ready for anything. Yes. Da. Și chiar asta pare să fie un pattern în societate, în anumite. And this looks like a pattern on the society level. Yes. La locul de muncă, la in the workplace, școală, in school. O cerere, un demand, of, o cerere seems, a societății. Seems to be like a demand of the society. Deci foarte greu să nu te încadrezi în această normă. So it's very hard for one not to fit into this norm. Parcă există o emulație care e mai agitată și mai. It's some kind of emulation that it's more agitated and more. Gata să. It's a habit. Ceva. Ready to do something. Yes, it's a habit. Da, e un obicei. It is a surviving strategy. Este o strategie de supraviețuire. That's why I often ask. De aceea întreb de multe ori. Is right now something here that is threatening the surviving? Dacă este ceva aici, chiar acum, care să amenințe supraviețuirea. And when you notice with all your senses, no, here's nothing. Și când observ cu toate simțurile că nu-i nimic aici. You can relax. Atunci te poți relaxa. And when you can relax. Și când te poți relaxa. Then it's much easier to have access to peace. Atunci este mult mai ușor să ai acces la pace. To joy. La bucurie. Yes. Exactly. Da, exact. Pentru că pacea este ceea ce rămâne.
Because peace is what remains. Deși trebuie să mărturisesc că în ceea ce privește bucuria, although I must confess that regarding joy, cumva încă o proiectez ca pe un ceva ce aduce promisiunea unui viitor mai bun. Somehow I am still projecting it as a something that is bringing about a better future. Deci chiar dacă pot percepe cumva starea de pace, cum... So even though somehow I can perceive the state of peace, starea de bucurie parcă o văd totuși doar ca o proiecție către un viitor mai promițător. The state of joy I somehow see it as a projection for a more promising future. Și nu ca pe un atribut al stării actuale. And not as an attribute of the actual state. Fie ea chiar și de pace. Even if it's peace. Did you ever met somebody who was in the future? Ai întâlnit vreodată pe cineva care era în viitor? Nu pentru că no, viitorul e doar o proiecție a minții, da. The future is just a projection of the mind. Yes, it. Yeah. Yeah, and when you see that? Și când vezi asta? A little bit of joy is coming. Parcă vine un pic de bucurie. It has nothing to do with the future. N-are nimic de-a face cu viitorul. Joy is to recognize there is no future. Bucuria înseamnă să recunoști, să-ți dai seama că nu există viitor. Bucuria poate apărea doar acum. Joy can only appear now. Yes, everything. Da, toate alea. Totul. Everything only can appear now. Totul nu poate apărea decât acum. Also the fear. Chiar și frica. Because a thought about the future can come now, yeah? Și poate să vină și un gând despre viitor acum, nu? Which means mostly fear. Care în cea mai mare măsură înseamnă frică. So actually there's nothing that is not happening in that moment. Huh? Și practic nu există nimic care să nu se întâmple în momentul prezent. E adevărat și it's true and și tot ce am experimentat până acum a dovedit că and all that I've been experiencing so far has proved that clipa de față aduce cu ea orice aduce cu ea și rezolvarea sau the present moment also brings along the resolution or tot ce a fost proiectat de minte în trecut ca frică față de anything that has been projected by the mind in the past as fear or într-un eveniment care se va produce în viitor și care or in an event that is going to take place in the future and momentul când s-a produs n-a fost a big deal, mare șmecherie. The moment it took actually place, it was not a big deal. Yes, yes. Da. Hmm.
And yet sometimes the thoughts about the future are important. Și totuși uneori gândurile despre viitor sunt importante. That's what I said in the beginning. Asta am spus la început. It's depending what we want. Depinde ce dorim. Because if we want to travel to somewhere, pentru că dacă ne dorim să călătorim într-un loc, we have to do some arrangements that are connected to the future. Trebuie să facem niște aranjamente care sunt conectate de viitor. But then it's good. It's done. Dar apoi sunt făcute. And we can enjoy. Și putem să ne bucurăm. This. We can enjoy this. Și putem să ne bucurăm de asta. Chiar asta. Yes, this. All da, that. De asta. Tot. Or we can hate it. Sau putem să o urăm. Don't like white. Nu-mi place albul. Don't like red. Nu-mi place roșu. Don't like people. Nu-mi plac oamenii. Or we can start liking it. Sau putem să începem să facem să ne placă. Not really our option. Nu e chiar opțiunea noastră cu adevărat, nu alegem noi cu adevărat. But when we see this or that. Dar când vedem asta sau ailaltă. Hating that or enjoying it. Să urăști sau să-ți placă. Rămâne doar pacea ca un fundal la ceea ce it only apare. Remains the peace as a background of whatever arises. Yes, and that's not the state. Da, și asta nu este o stare. Yeah, joy is a state. Bucuria este o stare. But peace is. Dar pacea. That what remains. Este ceea ce rămâne. Everything is arising in that peace. Totul apare în această pace. And we, it doesn't matter how we call it. Și n-are nicio importanță cum îi spunem. We can call it peace. Putem să-i spunem pace. We can call it silence. Putem să-i spunem liniște. Or the essence. Sau esența. Or myself. Sau eu însă. Or the self. Sau sinele. Or the higher self. Sau sinele superior. Or consciousness. Sau conștiința. Really, God, we can call it so many. Sau Dumnezeu, putem să-i spunem în atâtea feluri. That what remains. Ceea ce rămâne. Doesn't care how we call it. Nu-i pasă cum îi spunem. We even could call it spaghetti. Poți să-i spui chiar spaghetti. Pentru că atunci, în momentul când o numim cumva sau încercăm să o numim sau să o exprimăm. Because somehow in the moment we try to name it or to express it in a way or another. Deja suntem în tărâmul gândurilor. We already are in the realm of thoughts. A proiecțiilor. Of projections. Sau chiar a emoțiilor. Or even emotions. Pentru că altfel nu am putea să exprimăm această stare. Because otherwise we couldn't express this state. Acest ceva. This something.
And most of the human beings have this longing for that peace. Și cei mai mulți dintre oameni au tânjesc după pacea asta. And because they have the longing, they also knew it or know it even. Și pentru că au dorul ăsta de ea, de asemenea, cumva o cunosc, știu, o știu. Because who you are is who you are. Pentru că cine ești, este cine ești. It was always like that. Și întotdeauna a fost așa. We all know it. Știm cu toții. It's our true essence. Este esența noastră adevărată. And not our, it's just language, yeah? It's not our. Și nu a noastră. Asta este doar limbajul. It's not our essence. Pentru că nu este esența noastră. Our nature. Natura noastră. It's the essence. Este esența. The nature of everything. Adică natura a tot ceea ce există. Doar că ne-am învățat să o căutăm unde nu trebuie. It's just that we've been looking for it in the wrong places. Yeah, in the future. Sau da, cum ar fi în viitor. Sau în minte. Or in the mind. It's the same. Același lucru. No mind, no future. Nu există minte, nu există viitor. Mintea este cumva legată de viitor. Is the mind somehow connected with the future? Sau mintea are o realitate a ei însăși? Or does the mind have a reality of itself? În prezent. In the present. No. Nu. The mind has no reality. Mintea nu are realitate. Like the future. Ca și viitorul. So, and future is mind. Deci viitorul este minte. Mind is thinking. Mintea este gândire. And you said already. Și tu ai spus deja. Future is projection of mind. Că viitorul este o proiecție a minții. It's a kind of saying. Este un fel de a spune. But future is thinking. Dar viitorul înseamnă gândire. Thoughts. Gânduri. That's mind. Asta e minte. There is not a mind. Nu există ca atare o minte. And we could cut it out. Și am putea să o eliminăm sau let go of it. Sau să îi dăm drumul să se ducă. Mind belongs to human beings. Mintea aparține ființelor umane. In the same way as feelings. În același fel ca și sentimentele. Or sensations. Sau senzațiile. Și cumva nu avem controlul lor. And somehow we don't have their control. We cannot control them. Sau nu putem alege. Or we cannot choose. Să apară doar anumit tip de gânduri sau anumit tip de emoții. So that only particular thoughts or emotions to appear. That would be great. Ar fi grozav dacă ar fi așa. Yes. Da. If we could control it, yeah? Dacă am putea să le controlăm. Yeah.
Only bliss. Doar beatitudine. Only peace. Doar pace. A lot of money. Mulți bani. And health. Și sănătate. Da. My lover is the best. Iubitul sau iubita mea e cel mai grozav. That would be great, huh? Ar fi grozav, nu-i așa? If you could choose for that. Dacă ai putea să alegi toate astea. That's why the chooser workshops are full of people. Și de-aia sunt pline workshopurile legate de cei care cred că pot alege. Create your life. Și că putem să ne creăm viața. These seminars. If I would have this seminar, maybe there would be much more people. Dacă aș avea un asemenea seminar, probabil că ar fi mult mai multă lume la el. How to create only what you want. Cum să creezi doar ceea ce vrei. Aș vrea cumva să mărturisesc că... Somehow I would like to confess that. Să împărtășesc... Or to share. Faptul că fiind momente sau fiind evenimente care produceau disconfort sau neplăcere... In moments or events which were producing discomfort or unpleasantness in me, am descoperit că se le pot transforma. So I discovered that I can transform them. Cumva prin acceptare. Somehow through acceptance. În ceva neutru. Into something neutral. Care nu mai îmi produce acea neplăcere și acea frică de a nevoie de a de a evada și de a... Which does not produce anymore that unpleasantness and fears that was pushing me to want to escape or run away. Și cumva să mă sugestionez că e cel mai perfect lucru și că e... And somehow to tell myself that this is the most perfect thing and... Cumva mi-a lăsat impresia că putem alege. Somehow I feel that we can choose. Cum să ne simțim în o situație sau alta. To feel in a situation or another. Chiar dacă e foarte greu și nu neapărat foarte greu, dar există o tendință de... De a alege altceva, nefericire sau... It's very difficult and despite the tendency that we have to choose something else like unhappiness or... Sau furie sau... Or anger or... Neacceptare și... Non-acceptance. Would you choose for non-acceptance? Ai alege neacceptarea. Very often have the feeling that I have the choice. Și eu de foarte multe ori am sentimentul că pot să aleg. But it's just a feeling. Dar e doar un sentiment. Asta poate pentru că eu cel care aleg. This is maybe because me the one who is choosing. Sunt doar un gând sau un amalgam de gânduri cumva.
am just a thought or a mixture of thoughts somehow. Yes. So da. The one who's choosing. Deci cel care alege. Is already a thought. Este deja un gând. If we are looking for it, or him or her. Și dacă îl cauți pe el sau pe ea. We will not find. Nu o să-l găsești. Doesn't have any choice. Un gând nu poate face nicio alegere. A thought cannot do anything. Un gând nu poate să facă nimic. A thought cannot decide. Or... Nu poate să decidă sau. Right? Așa e. Yeah. A feeling. Un sentiment, la fel. A feeling. Is a feeling. Un sentiment este un sentiment. It has no choice. Nu poate să aleagă. A sensation. O senzație. Can't do anything. Nu poate să facă nimic. It can't make any decision. Nu poate să ia nicio decizie. Right? Așa e. Yeah. Bun. So now. Și atunci. A thought cannot decide. Avem. Gândul nu poate decide. Feeling cannot decide. Sentimentul nu poate decide. Sensation cannot decide. Senzația nu poate decide. When we take that away, what remains? Și atunci când le dăm pe toate astea deoparte, ce rămâne? Just imagine for a short while. Imaginează-ți. Here would be no thought. Pentru o secundă că n-ar fi niciun gând, no feeling, că nu e niciun sentiment and no sensation. Și nicio senzație. What would remain? Ce ar rămâne? What stays? Ce stă? Ce rămâne? Dacă gândurile și emoțiile dispar, rămân senzațiile fizice. If thoughts and emotions in the emotions disappear, the physical sensations remain. Yes, and when they also disappear? Da, și când dispar și astea? Cumva par, nu știu, poate parcă pot doar să-mi închipu cum este să dispară. Somehow I don't know, I can only imagine how it is. Mm-hmm. For them to disappear. Sau yeah. Să le ignor. Or to ignore them. Și să-mi închipui ce va rămâne. Nu I sunt sigur că... To imagine what is going to remain. I'm not sure that... Că pot să mă duc dincolo de senzații și să... I can go beyond sensations and... Yes, I understand. But because we are looking for the chooser... Da, deci noi pentru că îl căutăm pe cel care alege. We found out that the thoughts cannot choose. Am aflat că un gând nu poate să aleagă. The feelings cannot choose. Nici sentimentul nu poate să aleagă. And also the sensations cannot choose. Și nici senzațiile nu pot să aleagă să facă alegeri. But if he is somebody or something that is choosing. Dar dacă este cineva sau un ceva care face alegeri, we should find it. Ar trebui să putem să-l găsim. And I'm fully agree with you. Și sunt absolut de acord cu tine. When you say when there are no thoughts. Atunci când spui că
and no feelings, când nu sunt gânduri și nici senzații, then there are only sensations. Atunci sunt doar senzații, când nu sunt gânduri și sentimente, sunt doar senzații. And when the sensations also wouldn't be here, și când senzațiile n-ar mai fi nici ele aici, then we must actually find the chooser. Atunci ar trebui să-l găsim pe cel care face alegerile. But there is no. Dar nu există. There is no, because there remains nothing. Nu există un cel care alege, pentru că ce rămâne e nimic. Just consciousness. Doar conștiință. Oh, however we want to call that. Sau cum vrei tu să-i spui. Acest nimic e neutru. And this nothing, it's neutral. Absolutely. Absolut. It's absolutely neutral. Este absolut neutru. And filled with everything. Și plin cu tot ceea ce există. It's empty and full in the same time. Este gol și plin în același timp. Unbelievable. De necrezut. Mulțumesc. Thank you. Thank you too. Mulțumesc.